până copiii vă spun un bun venit într-o nouă călătorie în lumea minunată a Bibliei. Mici încercări. Textul de memorat îl găsim în Zaharia, capitolul 4, cu versetul 6. Lucrul acesta nu se va face nici prin putere, nici prin tărie, ci prin Duhul meu, zice Domnul oștirilor. Dumnezeu îl chemase pe Gedeon pentru a elibera poporul din mâna madianiților nelegiuiți și cruzi. Răspunsese cererii lui Gedeon prin a uda lâna, dar a lăsat pământul din jur uscat. Dar Gedeon mai ceruse un semn, dorea ca lâna să fie uscată și pământul din jur să fie ud. Când s-a dus a doua zi să vadă lâna, cum era aceasta, exact cum ceruse. Acum Gedeon nu mai avea îndoieli. Ce a făcut? Haideți să vedem ce găsim scris în Judecători, capitolul 7, cu versetul 1. Ierubal sau Gedeon și tot poporul care era cu el s-a sculat este dimineață și au tăbărât la izvorul Harod. Tabăra lui Madian era la miază noapte de Gedeon, spre dealul More în vale. Israeliții erau pe un deal și madianiții în vale. În timp ce Gedeon privea tabăra vrășmașului, probabil că a fost ispitit să renunțe la luptă. Vrășmașul avea mult mai mulți soldați decât el, dar alesese să se încreadă în Dumnezeu care îi oferise dovezi că avea să fie cu el. Apoi Dumnezeu i-a vorbit. Ce i-a spus lui Gedeon? Poporul pe care îl ai cu tine este prea mult pentru ca să dau pe Madian în mâinile lui. El ar putea să se laude împotriva mea și să zică, mâna mea m-a izbăvit. Lui Gedeon nu-i venea să creadă. Prea mulți soldați? El își dorea să mai aibă câteva mii în plus. Cum putea spune Dumnezeu că sunt prea mulți? Apoi, Dumnezeu i-a reamintit lui Gedeon despre una dintre poruncile date lui Moise. Acesta spunea care dintre soldați să lupte împotriva dușmanului și care să meargă acasă. Această lege trebuia repetată soldaților de câte ori se ducea la o bătălie. Dar Gedeon nu făcuse acest lucru. Avea atât de puțini soldați în comparație cu dușmanul și nu dorea să piardă pe niciunul dintre ei. Dar acum Dumnezeu vorbise și Gedeon trebuia să asculte. Când a împlinit porunca, ce s-a întâmplat? Versetul 3. Vestește dar lucrul acesta în auzul poporilor. Cine este fricos și se teme, să se întoarcă acasă și să se depărteze de muntele Galaadului. 22.000 de oameni din popor s-au întors și au mai rămas 10.000. Inima lui Gedeon a tremurat când mai multe o treime dintre soldați și-au ridicat lucrurile și s-au îndreptat spre casele lor. Cum puteau crede israeliții că vor câștiga această bătălie? Din nou Gedeon trebuia să aleagă. Se va încrede în Dumnezeu sau va renunța? Oare ce credeți că a ales? Gândește-te! Au copiii de făcut astfel de alegeri ca Gedeon? Este dificil să ai curaj să spui adevărul? Sau să faci ceva ce știi că este corect? Deși se pare că nimeni nu alege să facă ceea ce este bine. 10.000 de soldați rămăseseră lângă Gedeon. Par mulți, dar Gedeon știa că nu sunt mulți. Dacă Gedeon nu făcea o minune, știa că nu au nicio șansă să câștige bătălia. Apoi Dumnezeu a vorbit din nou. Ce a spus de data aceasta? Judecători, capitolul 7 cu versetul 4. Domnul a zis lui Gedeon, poporul este încă prea mult. Coboară-l la apă și acolo ți-i voi alege. Aceea despre care îți voi spune, acesta să meargă cu tine, va merge cu tine. Și acela despre care îți voi spune, acesta să nu meargă cu tine, nu va merge cu tine. Gedeon alesese să se încreadă și să asculte de Dumnezeu, așa că a privit la apă și le-a spus soldaților să se ducă să bea. Dumnezeu îi spusese cum să decidă care soldați să rămână și care să plece acasă. Pe toți cei care vor lipăi apa cu limba, cum lipăie câinele, să-i desparți de toți cei ce vor bea apă din genunchi. Gedeon a privit îngrijorat în timp ce soldații lui
au băut din apă. Poate se întreba de ce trebuie să îi împartă în două grupe. Ar fi fost mai bine să plece toți acasă, pentru că se părea că aproape toți îngenunchează lângă apă și beau. Doar puțini au luat apă în căușul palmei pentru a bea, deoarece se grăbeau să meargă la luptă. Când ultimii soldați au terminat de băut, Gedeon i-a numărat pe cei despre care Dumnezeu îi spusese să îi separe de ceilalți. Câți rămăseseră din cei 10.000 de soldați? Ce a spus Dumnezeu despre aceștia? Versetele 6 și 7. Cei ce au lipăit apa, ducând-o la gură cu mâna, au fost în număr de 300 de oameni și tot poporul celălalt a îngenunchiat ca să bea. Și Domnul a zis lui Gedeon, cu cei 300 de oameni care au lipăit, vă voi mântui și voi da pe Madian în mâinile tale. Toți ceilalți din popor să se ducă fiecare acasă. Acum se părea că întreaga armată își luase lucrurile și se îndrepta spre casă. Rămăseseră doar 300 și când a mers pe vârful dealului și a privit armata vrășmașului, ce a văzut Gedeon? Madian, Amalec și toți fiii răsăritului erau răspândiți în vale ca o mulțime de lăcuste și cămilele lor erau fără număr, ca nisipul de pe marginea mării. Gândește-te, dacă Gedeon nu ar fi ales să se încreadă în Dumnezeu, ce crezi că ar fi dorit să facă? Ce dorește Dumnezeu ca noi să învățăm să facem, chiar și atunci când ne este frică? Lui Gedeon îi era greu să creadă că Dumnezeu alesese doar 300 de soldați pentru a câștiga bătălia de a doua zi împotriva madianiților. Părea imposibil. Crezi că Dumnezeu știa ce simte Gedeon? Da, și îi părea rău pentru el. Ce a cerut lui Gedeon să facă? Haideți să vedem ce găsim scris în Judecător, capitolul 7, cu versetele 9 la 11. Scoală-te și coboară-te în tabără, căci am dat-o în mâinile tale. Dacă ți-e frică să te cobori, coboară-te cu pura slujitorul tău. Să asculți ce vor zice și după aceea ți se vor întări mâinile. Coboară-te dar în tabără. El s-a coborât cu pura slujitorului până la întâia strajă a taberei. Gedeon și slujitorul lui s-au furișat în vale. Îngerii i-au condus către un cort de la marginea taberei vrășmașului și au putut auzi discuția din cort. Nu doreau să le scape nici un cuvânt. Haideți să vedem ce au auzit. Am visat un vis și se făcea că o turtă de ors se rostogolea în tabăra lui Madian. A venit, s-a lovit până de cort și cortul a căzut. L-a răsturnat cu susul în jos și cortul a fost dărâmat. Tovarășul lui a răspuns și a zis, aceasta nu este altceva decât sabia lui Gedeon. Fiul lui Ioas, bărbatul lui Israel, Dumnezeu a dat în mâinile lui pe Madian și toată tabăra. O turtă de ors care să distrugă o întreagă armată? Imediat Gedeon a înțeles că nu trebuie să se teamă deloc. I-a mulțumit lui Dumnezeu pentru bunătatea, puterea și măreția lui. Apoi, el și slujitorul s-au întors încet în tabără. Dumnezeu i-a spus lui Gedeon ce are de făcut în continuare, așa că a dat trezirea celor 300 de soldați curajoși. În timp ce le înmâna obiectele indicate de Dumnezeu, probabil că se întrebau la ce vor folosi. Haideți să vedem ce le dăduse. A împărțit în trei cete pe cei 300 de oameni și le-a dat tuturor trâmbițe și urcioare goale cu niște făclii în urcioare. Iată pe toți, fiecare soldat avea o făclie ascunsă într-un urcior și o trâmbiță. Cine auzise vreodată de soldați care să meargă la bătălie înarmați cu aceste lucruri? Cum avea să facă Dumnezeu ceea ce făgăduise? Gândește-te, Gedeon și soldații știau că Dumnezeu avea să aibă grijă de ei. Dacă te încrezi în faptul că Dumnezeu va avea grijă de tine, nici tu nu trebuie să te îngrijorezi, nu-i așa? La miezul nopții, cei 300 de bărbați curajoși ai lui Gedeon stăteau pe vârful dealului pregătiți de bătălie. Soldații vrășmașului dormeau profund în valea de dedesubt. Fiecare soldat avea într-o mână o făclie, într-un urcior și în cealaltă mână o trâmbiță.
Toți au ascultat cu atenție ceea ce le spunea Gedeon că au de făcut. Știau că trebuie să facă exact ceea ce le spune. Apoi soldații au coborât în liniște dealul. Totul era cufundat în liniște atunci când soldații israeliți au înconjurat tabăra vrăjmașului. Erau pregătiți. În clipa în care Gedeon a sunat din trâmbiță, toți au sunat din trâmbiță. Au spart urcioarele de pământ, apoi cu torțele arzând, strigau în timp ce se îndreptau spre inamici. Sabia Domnului și a lui Gedeon! Când soldații adormiți s-au trezit, au intrat în panică. Li se părea că peste tot în jurul lor erau făclii arzând trâmbițe și soldați a lui Gedeon. Soldații vrășmașului au început să fugă în toate direcțiile. S-au lovit unul de celălalt și au început să se omoare unii pe alții. Probabil credeau că cei de care se lovesc sunt israeliți. Cei rămași în viață se grăbeau către locurile de trecere ai râului Iordan. Gândește-te, a dovedit Dumnezeu încă o dată că nu este nimic imposibil la El? Este Dumnezeu la fel de puternic astăzi ca atunci? Ești bucuros de asta? Vestea despre victoria armatei israelite a ajuns la soldații care se îndreptau spre casă. Aceștia s-au întors și curând mii de soldați israeliți fugăreau vrășmașul. Gedeon știa că madianiții vor încerca să treacă Iordanul. Aceștia fugeau către locurile în care apa era suficient de mică pentru a traversa. Ce a făcut Gedeon? Haideți să vedem ce găsim scris în Judecători, capitolul 7 cu versetul 24. Gedeon a trimis sol în tot muntele lui Efraim, ca să spună, coborâți-vă înaintea lui Madian și tăiați-le trecerea apelor până la Betbara și Iordan. Bărbații din Efraim au ajuns la Iordan la timp pentru a-i prinde pe restul madianiților care încercau să traverseze râul. Ce spune Biblia despre madianiți după ce au pierdut bătălia din acea zi? Judecători, capitolul 8 cu versetul 28. Madianul a fost smerit înaintea copiilor lui Israel și n-a mai ridicat capul și țara a avut odihnă 40 de ani în timpul vieții lui Gedeon. Gândește-te, Dumnezeu făcuse din nou o minune pentru poporul lui. Crezi că vor uita vreodată acest lucru? Gândește-te la toate binecuvântările pe care ți le oferă Dumnezeu în fiecare zi. Numește câteva. Îți amintești să îi mulțumești pentru ele? Ne place povestea lui Gedeon și a celor 300 de soldați și ne place să auzim modul în care i-a folosit Dumnezeu să-i înfrângă pe madianiți. Acest popor nelegiuit a fost atât de slăbit încât nu s-a mai ridicat niciodată împotriva lui Israel. Acum, haideți să ne gândim la felul în care Dumnezeu i-a ales pe acești 300 de soldați curajoși după ce primii au plecat acasă. Ți se pare ciudat modul în care i-a ales? Ce spunea despre fiecare soldat modul în care bea apă din râu? Care era diferența dintre cele două grupe de soldați? Lucrurile mici, ca felul în care vorbim și acționăm, spun câte ceva despre noi? Un lucru mic a spus multe cu privire la soldații lui Gedeon, nu-i așa? Lucrurile mici spun multe și despre noi. Spun cum vom fi atunci când vom crește. Iisus dorește ca noi să fim fericiți și părinții noștri doresc același lucru. În fiecare zi, ei ne învață cum să facem acest lucru. Gândește-te! Ce lucruri bune învăț atunci când mă trezesc imediat, ce sunt strigat dimineața? Nu împing, nu îmbrâncesc și nu încerc să fiu primul. Îmi îndeplinesc bucuros îndatoririle, fără plângeri, smiorcăieli sau îmbufnare. Aleg să nu spun o mică minciună? Există oare minciuni mici? Las cea mai mare bucată de desert pentru altcineva. Observ mici lucruri prin care pot fi de ajutor fără să mi se spună. Îmi strâng lucrurile și le pun la loc? Îmi amintesc să fiu politicos? Aleg să spun lucruri plăcute altora? Te poți gândi la alte lucruri? Fiți binecuvântați! Să fiți ascultători ca și Gedeon de Dumnezeu și să-L lăsați să vă conducă Domnul cu voi!